Strivesc Corola de minunea lumii. Versul ăsta le-a dat bătăi de cap tinerilor de liceu și din cauza lui, mulți nu i-au apreciat prea tare poeziile lui Lucian Blaga. Stau lângă Corola, este cel mai bine vândut automobil al lumii. Provocarea de astăzi este să-i descoperim minunile. Mihaela, de la Toyota București Vest, și împreună vom descoperi un sedan eficient și conectat la viitor. Toyota Corolla, versiunea exclusiv cu motor de 1,8 și 122 de cai putere. La exterior remarcăm privirea sofisticată compusă din farurile LED și grila elegantă. De la prima vedere îți dai seama că urmează să conduci un automobil hibrid, pentru că sigla Toyota are fundal albastru. Este marele merit al noii generații Corolla Sedan, motorizarea hibridă fiind disponibilă pentru prima dată pentru un sedan de această talie. În spate avem o bară de protecție mare, iar după ce deschizi portbagajul vei descoperi suficient spațiu pentru bagajele întregii familii. Corolla este un automobil elegant și spațios și vine cu un interior complet nou. Bordul este același pe care l-au și surorile Corolla Hatchback și Corolla Touring Sports. Este complet digitalizat, ergonomic și intuitiv. Telefonul se conectează ușor, iar pe ecranul de 7 inch poți selecta ce vrei să asculți ori date despre mașină. Corolla este construită pe platforma TNGA, folosită pentru prima dată pe CHR, o platformă care asigură stabilitatea în curbe și o poziție confortabilă pentru fiecare pasager. Scaunele cu profil anatomic te fac să te simți ca într-un fotoliu, iar materialele care le acoperă sunt de înaltă calitate. Pasagerii din spate vor avea suficient spațiu pentru picioare, iar dacă îți duci copilul iarna cu mașina la școală, nu se va plânge de frig pentru că bancheta este încălzită. În Toyota Corolla poți vorbi în șoaptă, pentru că se aude. Este un automobil atât de silențios încât și musca se va auzi. La capitolul siguranță bifează 9 airbag-uri, asistența pentru indicatoarele rutiere și pilotul automat adaptiv la orice viteză, plus sistemul de menținere a benzii care nu te va lăsa să părăsești carosabilul. De asemenea, are e-call, un buton de urgență. În caz de evenimente nefericite, sună după salvatori. Mai are ceva pentru care mulți vor fi fericiți. Te ajută să parchezi. Acum caută. Mă anunță să opresc pentru că a detectat spațiul și să dau cu spatele. Iau mâinile de pe volan din momentul ăsta. Iar totul este făcut de Corolla. A parcat. Principalul ei avantaj, consumul foarte redus. Rar mi-a fost dat să văd 4,6. Firește, asta depinde și de modul de a conduce sau de drumurile parcurse. Însă, dacă îți dorești un sedan hibrid, spațios și elegant, Corolla poate fi răspunsul. Te așteptăm pe calea Giulești numărul 8D ca să te convingi.